Bună ziua, bine ați venit la videoul de astăzi. Numele meu este Iulia Cojocaru, lucrez la Viv Networks, iar astăzi vă voi prezenta platforma CJ și cele mai importante instrumente pe care aceasta le oferă advertiserilor pentru gestionarea programului de afiliere. Prezentarea se va face în contul nostru demo, care este în limba engleză, și aceasta va fi și limba de bază a contului, deoarece momentan nu există disponibilă versiunea în limba română. Fiecare advertiser care utilizează platforma de afiliere CJ are acces la un dashboard pe care îl poate monitoriza în timp real pe măsură ce programul de afiliere evoluează. Pe pagina introductivă se afișează o prezentare generală cu evoluția programului într-o anumită perioadă. Puteți observa comisioanele, numărul de vânzări, vânzările totale, numărul de clicuri, rata de conversie. De asemenea, puteți vizualiza care este valoarea pe care o aveți la dispoziție pentru plata comisioanelor. Puteți vedea care este depozitul dumneavoastră. Pe această interfață principală se poate vedea o scurtă prezentare a rezultatelor programului dumneavoastră, dar puteți să faceți și o extindere și puteți vizualiza aceste rezultate în comparație cu luna precedentă sau cu anul precedent. Să trecem acum la secțiunea Network Profile, unde vom vedea cum arată profilul unui advertiser pe platforma CJ. Fiecare advertiser are un profil pe platformă unde sunt trecute informațiile de bază despre magazinul electronic și ofertele acestuia. Potențialii parteneri iau decizia pe baza acestor informații dacă magazinul respectiv este sau nu potrivit pentru a dezvolta o colaborare. Prin urmare, este recomandabil ca în această descriere să fie trecute toate avantajele competitive ale e-shop-ului. De asemenea, este bine să treceți ofertele și toate informațiile relevante despre e-shop-ul dumneavoastră, astfel încât descrierea să atragă cât mai mulți parteneri și să îi motiveze să înceapă o colaborare cu dumneavoastră. Tot în această secțiune, pe lângă această descriere, avem și secțiunea de cuvinte cheie, care este de asemenea foarte importantă. În funcție de cuvintele cheie care descriu cel mai bine ceea ce faceți, partenerii pot găsi programul dumneavoastră. În continuare vom trece la secțiunea termenii programului și vă voi arăta cum puteți să configurați termenii de colaborare cu partenerii dumneavoastră. În Program Terms setați în primul rând valoarea comisionului, dar și durata cookie-urilor și timpul de aprobare al comenzii sau alte restricții, cum ar fi utilizarea cupoanelor de reducere, a publicității PPC sau alte restricții. Un aspect foarte important este că în CJ aveți posibilitatea să stabiliți un comision diferit pentru anumite categorii de produse sau pentru anumiți parteneri. Astfel puteți seta un comision în mai multe moduri. Fie alegeți un comision mai mare pentru categoriile de produse la care aveți o marjă mai mare sau alegeți un comision mai mare pentru un anumit segment de parteneri sau pentru diferite metode de publicitate. O metodă des întâlnită pentru setarea comisionului este să să setați un comision mai mare pentru toți clienții noi aduși sau să creșteți comisionul de achiziție, astfel motivați partenerii și extindeți baza de date.
În felul acesta puteți să vă recompensați partenerii în funcție de activitățile pe care aceștia le fac pentru e-shop-ul dumneavoastră și, bineînțeles, de felul în care de cât de mulțumiți sunteți de rezultatele lor. În CJ puteți vedea tot timpul care sunt partenerii înscriși în programul dumneavoastră și puteți gestiona cu ușurință relația cu ei. Pur și simplu faceți click pe numărul de parteneri și veți avea o listă completă cu numele partenerilor și cu instrumentele pe care aceștia le folosesc în cadrul platformei CJ. De asemenea, puteți vedea câștigurile generale ale fiecărui partener, care sunt termenii de colaborare, din ce regiune sunt și multe altele. În plus, aveți toate informațiile despre un anumit partener în profilul acestuia. Puteți intra în profilul partenerului respectiv și aveți chiar și adresa de e-mail, astfel puteți intra în contact cu orice partener în orice moment. De asemenea, puteți vedea site-urile pe care partenerul respectiv le folosește pentru promovarea produselor sau care sunt țările în care înregistrează cele mai bune rezultate. Pe baza acestor informații, puteți contacta partenerul pentru a intensifica o colaborare cu el și astfel vă este foarte ușor să intrați în contact cu orice partener din rețea. Platforma CJ este foarte transparentă în ceea ce privește relația cu partenerii afiliați în cadrul programului. Aceștia solicită singuri aderarea la un anumit program sau îi puteți căuta dumneavoastră cu ajutorul instrumentului pentru recrutarea partenerilor. Căutarea se face pe baza unor cuvinte cheie, dar de asemenea puteți să faceți căutarea și în funcție de anumiți parametri, cum ar fi în funcție de metoda de promovare sau de regiune. În funcție de parametrii pe care i-am stabilit, CJ ne va oferi o listă completă cu partenerii cu care este recomandabil să dezvoltați o colaborare. Puteți să intrați pe un anumit partener și să verificați dacă acesta este relevant sau nu pentru e-shop-ul dumneavoastră și dacă este cazul să începeți o colaborare cu acesta. În continuare vom merge în meniul principal pentru a accesa secțiunea de linkuri. În această secțiune se află toate elementele de promovare pe care partenerii înscriși în programul dumneavoastră le pot folosi pentru a vă promova produsele, bannere, linkuri, de asemenea le puteți pune la dispoziție cupoane de reducere pentru a promova produsele. Tot în această secțiune avem și feed-ul de produse conform specificațiilor Google Shopping. Linkurile pot fi editate cu ușurință. Puteți chiar să stabiliți o perioadă exactă în care oferta respectivă este valabilă. Puteți să vă informați partenerii despre ofertele și campaniile pe care le aveți disponibile prin intermediul instrumentului de e-mail integrat în CJ. Îi puteți contacta individual sau prin intermediul unui e-mail general către toți partenerii aflați în cadrul programului. Puteți să le transmiteți informații despre ofertele pe care le aveți, campaniile pe care le aveți în derulare sau chiar și despre lansările de noi produse.
O campanie se poate seta foarte simplu, pur și simplu începeți o campanie nouă, marcați toți partenerii sau, după caz, doar o parte din ei în funcție de campania pe care doriți să o organizați. Creați un mesaj simplu de tipul text și o trimiteți către partenerii dumneavoastră. În mod normal, aceasta este o funcție taxabilă, dar pentru partenerii noștri este un serviciu gratuit. În continuare, aș dori să vă prezint cea mai importantă secțiune, secțiunea de rapoarte. În CJ există 3 tipuri de rapoarte de bază. Primul dintre acestea este raportul de performanță, în care puteți vedea o prezentare generală a performanței programului în funcție de criteriile selectate. Raportul de bază reprezintă rezultatele generale ale programului. Iar dacă selectați, de exemplu, trendul zilnic, veți vedea rezultatele înregistrate în program zi de zi. Valoarea vânzărilor, numărul de vânzări, comisionul, numărul de clicuri și multe altele. De asemenea, puteți să vizualizați aceste rezultate cu ușurință în funcție de o anumită perioadă de timp. De exemplu, puteți să vedeți rezultatele înregistrate în ultimele 30 de zile sau în luna precedentă. Dacă doriți să aflați mai multe detalii, aveți posibilitatea să vizualizați rezultatele în funcție de parteneri sau în funcție de website-uri. În felul acesta puteți vedea care sunt partenerii care generează cele mai multe vânzări pentru a le oferi suport sau cei care nu generează prea multe vânzări și ar trebui să îi motivați. În mod similar, vă puteți uita la acest raport și în funcție de metoda de promovare, sau puteți vizualiza un raport de produse și așa mai departe. Ce este foarte important, în CJ toate rapoartele se pot descărca cu ușurință și alternativ CJ oferă și posibilitatea de a se conecta la API și astfel descărcarea rapoartelor se va face în mod automat. Al doilea tip de raport este raportul tranzacțional, care este o listă simplă cu toate tranzacțiile înregistrate în sistem într-o anumită perioadă. Astfel puteți vedea datele în timp real despre toate comenzile pe care le aduc partenerii dumneavoastră, având la dispoziție toate datele cu privire la comenzile primite. Așadar, în raport puteți vedea numărul de comandă, data când a fost plasată comanda, valoarea totală a comenzii, puteți vedea chiar și partenerul care a adus această comandă, dacă s-a folosit sau nu un cupon și alți parametri. În cazul în care doriți să editați acest raport, să aflați mai multe informații, o puteți face. Pur și simplu adăugați parametrii în plus de care sunteți interesat, iar la final puteți descărca acest raport de asemenea foarte simplu. Datele se pot prelucra în afara platformei. De exemplu, puteți folosi acest raport pentru a anula comenzile. Anulările se fac fie manual dacă sunt puține sau în mod automat dacă sunt mai multe. Pentru comenzile anulate nu plătiți comision, deci în acest fel, în mod regulat, puteți anula comenzi, anula acele comenzi care nu corespund dintr-un anumit punct de vedere. Iar comisionul se resetează automat și suma se returnează în depozitul dumneavoastră.
Așadar, spre deosebire de alte metode de promovare, în cazul acesta plătiți doar pentru comenzile înregistrate, plătite și nereturnate. Al treilea tip de raport este instrumentul CJ Insights, care este folosit pentru a analiza programul dumneavoastră în detaliu. De exemplu, puteți compara diferite perioade pentru a evalua anumite campanii pe care le-ați avut în derulare. Puteți vedea în acest raport, pe lângă indicatorii de bază, veniturile totale, numărul de comenzi, comisionul, puteți vedea și parametrii mai avansați, cum ar fi performanța programului, valoarea media comenzii, rentabilitatea, costul per comandă și altele. De asemenea, puteți folosi filtre mai avansate pentru a vedea statisticile doar pentru un anumit partener sau în funcție de link-uri sau de regiuni. Dacă doriți să aflați mai multe detalii, puteți accesa acest lucru și o puteți face în funcție de anumiți parametri. Puteți folosi diferite combinații pentru a evidenția anumite statistici. De exemplu, vă puteți uita la statisticile de utilizare a cupoanelor de reducere sau faceți legătura cu anumite informații pentru fiecare partener individual. Puteți utiliza zeci de opțiuni și combinații, filtre diferite pentru a afla cât mai multe lucruri despre programul dumneavoastră și pentru a-l optimiza. De asemenea, este interesant să analizăm proporția de clienți noi și clienți existenți. Această informație este disponibilă la nivelul întregului program, precum și la nivelul fiecărui partener. Puteți vedea exact care este evoluția programului în ceea ce privește achiziția de noi clienți și puteți vedea cum s-a desfășurat această achiziție pe o anumită perioadă de timp. Culoarea închisă este pentru partenerii, pentru clienții noi, iar culoarea mai deschisă este pentru clienții existenți. Informațiile sunt atât la nivelul întregului program, cât și la nivelul fiecărui partener în parte. Puteți găsi mai multe informații despre instrumentul CJ Insights pe contul nostru de YouTube, unde detaliem fiecare raport în parte și modul de utilizare a acestora. Acesta a fost ultimul aspect pe care am dorit să-l menționez în videoul introductiv de astăzi. Dacă ar fi să fac un rezumat, aș putea să vă spun că în CJ aveți la dispoziție toate datele despre programul dumneavoastră, aveți o serie de modalități pentru a seta comisionul și, foarte important, puteți urmări absolut totul în timp real. Alături de echipa noastră de affiliate manageri, puteți optimiza programul în funcție de necesitățile dumneavoastră și să vă asigurați că programul este eficient pe termen lung. Sper că ați găsit acest video util și dacă aveți întrebări, nu ezitați să ne contactați.